Ce ești, mă? Oricum și paci în sus trebuie să treacă, nu ia și mă, vă pariu că nu ia. Paci în sus, nici gând. Ba, o intra bine aia Kinga, mă, intra bine acolo Kinga. O intra la Luca, mă, te trăs de. Oricum, prăpăd! Ține-te bine și bagă în viteză, dă-i cu a 3. Mai, Faro, mai. Bun, amut! Dai, foc-o! Dați-te de acolo! Dai, până sus! Rupi fâșul! Dai! Bagă, rupe-l! Ce mă, fără să-l bagi în viteză l-o tras, futunie, spic. Ce vorbi, mamă mea, ăsta de nu 700 de mașini. Sigur că rămân acolo. Ce vorbi? Și cum ați... Nici n-ai apucat și bagi în viteză. Zi, spune numai drept. Am văzut că tot s-a fundă tot clar acolo. Nici nu ai apucat și bagi în viteză, fără.